venit. Ne face onoarea să avem astăzi prezenți la acest eveniment. Se vede la stânga la dreapta, domnul părintele de la Biserica Sfântul Spiridon, părintele Prepelița, părintele de la Biserica Catolică, părintele Ciprian Bejan, Ciprian Bejan de la Biserica Catolică, în dreapta mea, doamna deputat Cătălina Ciofu, domnul suprefect Nace Jitaru și domnul viceprimar Ciobanu Adrian. Văd că nu sunt chiar toți prezenți, cei din sală, am înțeles că sunt și persoane care au probleme cu sănătatea și nu au putut să vină, dar nu e nicio problemă din acest punct de vedere. Noi încercăm ca de fiecare dată și în acest an să oferim un titlu, câte o diplomă, familiilor care au împlinit 50 de ani de la căsătorie. Ca un secret, așa să știți și dumneavoastră, după mine, de la Comănești, s-a luat și Dărmăneștiu, și Moineștiu, și la Bacău, nu știu care, au împrumutat această tradiție. De la noi, de la Comănești, să știți. De la noi, de la Comănești, au început să vadă multe chestii și acum sunt unii din zona noastră, din Comănești, care mă dă exemplu pe mine cu Comăneștiu, cu Dărmăneștiu sau cu nu știu care, căci că uite, de la aia se pare lor că e mai frumos acum. Dar aceste evenimente sunt unice și le respectăm în fiecare an. Și în acest an, ca de fiecare dată, am încercat să ținem și acest eveniment. Deși zilele orașului nu reușim să le facem la standardele pe care le-am făcut în alți ani, înainte de pandemie. Zilele orașului înainte de pandemie le-am adus la un nivel atât de înalt încât acum, când încercăm să le facem cu artiști locali, au început să plângă toți. Fai de mine și de mine ce ne facem. Parcă n-ar cânta tot muzică populară, tot muzică ușoară, tot muzică folk, parcă ar cânta alte melodii. Dar ăia care vin din afară, de la formațiile de la nivel național, și ne cântă pe 17.000 de euro sau pe 18.000, 20.000. Păi cred și eu că și că dai un ban, dar stai în față. Dar trebuie să ai acel ban. Aveam alocați pentru zilele orașului 250.000 de lei. Adică 2 miliarde și jumătate. Ceea ce mie personal mi se pare o sumă colosal de mare. Când putem să facem atâtea lucruri, avem proiecte în derulare, avem cofinanțări la proiecte și noi să dăm bani. Așa că am hotărât ca acest eveniment să-l facem cu artiștii locali, din, atât din Comănești, cât și de pe Valea Turtușului. Și în loc de 17.000 de euro, când ne-a cerut un singur artist, am organizat toate evenimentele în 3 zile, cu 17.000 de lei, în loc de 17.000 de euro. Deci toată distracția noastră, în 3 zile, ne costă 17.000 de lei. Păi, nu se compară, nici pe departe. Dar să nu ne abatem prea mult de la subiectul nostru și să încercăm să îl rugăm pe părintele să oficieze o slujbă religioasă, pentru că e vorba de aniversarea 50 de ani de căsătorie a cuplurilor care au împlinit acești 50 de ani din orașul Comănești, sau chiar dacă, poate că știți regula, chiar dacă nu s-au și-a oficiat căsătoria în Comănești, dar acum locuiesc în Comănești, atât soțul cât și soția, o reușim, încercăm să
conferim acest titlu de model de viață. Părinte, vă rugăm să avem o listă sigur că da. Uitați aici. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindenești toate le împlinești, mistierul bunătăților și răbdătorului viață, vină și sărțulește întru noi și ne curățește până de toată întâlnăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie, de la Sfântul Apostol și Evanghelist, Marcu, citire, slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte, zisa Domnul ucenicilor Săi, aveți credință în Dumnezeu, căci adevărat vă spun vouă că oricine va zice acestui munte, ridică-te și te aruncă în mare, și nu se va îndoi inima lui, ci va crede că ceea ce spune se va face, fiva lui orice va zice. De aceea vă zic vouă, toate câte cereți rugându-vă, să credeți că le-ați primit și le veți și avea. Iar când stați de vă rugați, iertați orice aveți împotriva cuiva, ca și Tatăl vostru cel din ceruri să vă ierte vouă greșelile voastre, că de nu veți ierta nici Tatăl vostru cel din ceruri, nu vă va ierta vouă greșelile voastre. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm să-i auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru un alt preasfințitul arhiepiscopul nostru Ioachim, pentru sănătatea și pentru mântuirea sa. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru poporul român de aici și de pretutindeni, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru oastea cea iubitoare de Hristos, pentru sănătatea, sforul, ajutorul și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm ca niște robi nevrednici, cu frică și cu cutremul milostivirii Tale, Mântuitorule și Stăpânule al nostru, Doamne, pentru binefacerile ce au fost în cei 50 de ani de împreună vețuire asupra robilor Tăi, Adam, Nistor și Valeria, Alde, Anton și Georgeta, Mihai, Ioan și Marioala, Apăloaie, Ștefan și Elen, Ardeleanu, Ionel și Micaela, Ardeleanu, Ana, Maria și Ion, Bobeică, Simeon și Elena, Bucă, Gheorghe și Maria, Docan, Vasile și Ileana, Dragomanu, Radu și Elena, Drume, Alexandru și Lucreția, Dospinescu, Dumitru și Arestița, Dumitru, Nicolae și Rodica, Gabor, Vasile și Veronica, Gheorghe, Gheorghe și Vasilica, Iftimoie, Gheorghe și Elena,
Ilie, Vasile și Elena, Langa, Nicolae și Elena, Laslau, Ferenc și Maria, Lazar, Nicolae și Paraschiva, Lungu, Tranul, Ioan și Caterina, Margasor, Ionel și Maria, Mocanu, Dumitru și Valuca, Mocanu, Vasile și Maria, Nădejde, Alexandru și Elena, Napa, Constantin și Maria, Obreja, Damian, Costică și Rodica, Pașcu, Toma și Doina, Pătruță, Dumitru și Maria, Popa Iordache și Ioana, Purcaru, Toma și Elena, Stoian, Dumitru și Viorica, Tănase, Ioan și Virginia, Cigancea, Mihai și Lucia, cu toți în casă, din casa lor, și cădem înaintea ta, Școală Dumnezeu și în doxologie și ne rugăm cu milință, din toate nevoile și pe robii tăi, ca o milostie, primește de la dorințele noastre tuturor, cu de adins ne rugăm ție, Doamne, auzi-ne și ne miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Ca niște tămâie cu miros bun și ca arătăt bunii să fie într-o bună stăpâne aceasta mulțumirea noastră înaintea slavei tale și trimite întotdeauna ca un durat romilor tăi, mila ta cea bogată și îndurările tale și vrește pe dânsi de toate mișturi vășmașilor văd și nevăzuți pe ei, biserica ta cea sfântă și pe toți robii tăi, dăruindu-le tuturor sănătate în jume de zile. Ne rugăm ție, Doamne, auzi-ne și miluiește pe dânsii. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul Întoși Domnilosivirea, a cărui milă este nemăsurat și milă de oameni adânc neajunsă, la ta slavă căzând cu frică și cu tremur mulțumim mijluirii tale care și rog nevrenici, bunătății tale pentru binefacerea ce au fost asupra robilor tăi pe care i-am pomenit și ca pe Domnul Stăpânul și pe Făcătorul te slăvim, scântăm și te lăudăm. Și iarăși căzând înaintea ta să mulțumim rugând cu milință nemăsurata și nespusă ta e milosivire, ca precum ai binevoit a primi rugăciunea robilor tăi și de acum înainte învrâncești și pe dâns și a spori într-o dreapta credință, în dragoste către tine și către aproapele și în toate faptele cele bune și adăpătim binefaci până cu toți credincioși și robii tăi. Mântuiește de toată reala întâmplare, dăruiește-ne lor liniște și pace și ne învrednicește pe toți totdeauna grăiești și atântație și Părintele Fărășului Preasfântului și Bunului de viață, Făcătorul tău Duh, Dumnezeul cel sădăvit într-o ființă. Slavă ție, Dumnezeule nostru, Dătătorul nostru de bine, în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Cel ce este minunat întru Sfinți, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților Mucenici Adrian și Natalia, astăzi pomeniți și a tuturor Sfinților tăi, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor, robilor Dumnezeu, care astăzi sărbătoresc 50 de ani din preună vețuire și pe care i-am pomenit, dă-le, Doamne, sănătate, lungime de zile întru toate, bună sporire și păzește pe dânsii într-o mulți și fericiți ani, mulți ani trăiască, la mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile sunt bine și fericire, la mulți ani să trăiți, vă fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și mântuire, la mulți ani să
rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Distinse domnule primar, doamnă deputat, domnule subprefect, preacucerice, părinte, iubiți invitați la acest moment deosebit, ne bucurăm încă o dată, fiind prezenți în această după-amiază de vară, în acest frumos anfiteatru, aș putea spune, pentru a aduce slujbă de mulțumire înaintea lui Dumnezeu și pentru dumneavoastră, cei care vă aflați astăzi, iată, la un moment deosebit din viața dumneavoastră, și anume la împlinirea a jumătate de veac de la întemeierea tainei căsătoriei. Într-o frumoasă cântare pe care o știți de la cununie, dar și de la hirotonie și de la sfințirea bisericii, spunem așa: Sfinților mucenici care bine v-ați nevoit, rugați-vă Domnul și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Și ne-am pune oarecum întrebarea de ce atunci la cununie, când este o slujbă atât de fastuoasă și de frumoasă, de ce atunci la cununie, când toată lumea este veselă și când însăși biserica se roagă pentru fiii ei, de ce Sfinții Părinți alcătuitori de texte sfinte au găsit cu cale să introducă în această slujbă această cântare care ne vorbește nouă despre mucenici? Pentru că cununia, și dumneavoastră știți mai bine decât noi, căsătoria este, până la urmă, este o mucenicie. Pentru că, văzându-vă pe dumneavoastră, pe mulți vă și cunoaștem, pentru că vă și păstorim și ne întâlnim adesea, văzându-vă la o vârstă atât de frumoasă de 50 de ani de căsătorie, ne dăm seama că, cu adevărat, aceasta este o mucenicie. Pentru că noi știm, căsătoria implică foarte multe probleme, foarte multă jertfă, foarte multă îngăduință și dumneavoastră sunteți, parcă veniți dintr-o altă lume, văzându-vă unul la brațul celuilalt, într-o perioadă în care familia creștină este atât de mult lovită la temelia ei. Toate păcatele și tot ceea ce ni se propagă acum, de cele mai multe ori lovește la temelia familiei creștine. Și de aceea, când mai avem printre noi, iată, 34 de perechi care au înfruntat jumătate de veac împreună cu bune și cu rele, cu necazuri și cu bucurii, unora vă știu și bucuriile, vă știu și necazurile, pentru noi, cu adevărat, este un moment special. Și Providența Divină a vrut să fim prezenți în această zi, în această sală frumoasă, tocmai în care Biserica Ortodoxă prăzduiește pe 26 august doi sfinți mucenici, doi soți, soț și soție, Adrian și Natalia, care sunt icoana celor care înfruntă toate ispitele și toate luptele împotriva căsniciei. Și din viața lor înțelegem că erau de câțiva ani căsătoriți, erau oameni tineri până în 30 de ani. Natalia era creștină, Adrian încă nu era creștin, dar ei au viețuit în timpul persecuției împăratului roman Maximian. Și pentru că Maximian dăduse poruncă creștinii să fie uciși, o prigoană mare s-a pornit împotriva lor, iar Adrian, văzând 23 de tineri, de bărbați, care n-au vrut să se lepede de Hristos, el auzise despre Hristos de la soția sa, care îi vorbise, Natalia, de foarte multe ori despre Domnul Iisus Hristos, Adrian, într-o discuție cu ei și văzând că sunt condamnați doar pentru faptul că sunt mărturisitori ai celui înviat din morți, atunci, într-o discuție cu ei, el s-a hotărât și el să moară mucenic. Îi dă vestea aceasta soției sale, iar soția lui, negândindu-se lumește, spuneam că erau o pereche de tine care atunci începeau viața aceasta. Soția ar fi spus, dar avem de crescut copii, avem să dăm naștere la copii, avem viața înainte, de ce trebuie să mor pentru Hristos? Soția lui, Natalia, dimpotrivă, îl îndemna și mai tare și în același timp se bucura că soțul său ar putea să ajungă mucenic pentru Hristos. I s-au
tăiat mâinile, s-au zdrobit mâinile și astfel el și apoi într-o vedenie și soția lui va afla și va auzi și se va număra și ea printre cei care au mărturisit pe Hristos. Deci, nu întâmplător, totul este har și providență și ne aflăm astăzi să sărbătorim la Comănești 34 de perechi care au 50 de ani de căsnicie, în ziua în care Biserica prăznuiește pe doi mucenici pentru Hristos. Noi vă felicităm, iubiți părinți, aș putea să vă spun, părinții ai noștri, noi vă felicităm pentru acest moment special și deosebit. Facă bunul Dumnezeu ca și de acum înainte să aveți mulți ani și bucuroși și cu sănătate, deși bătrânețile nu vin întotdeauna cu prea multă sănătate, dar ne rugăm pentru aceasta, felicităm pe domnul primar, pe toți cei care au organizat acest moment deosebit și să ne invitați și la anul și în alți ani. Iată, suntem la vreo 2 ani după de pandemie, abia acum putem să ne desfășurăm de plin. Încă o dată vă binecuvântăm, ne emoționează momentul acesta, pentru că, cu adevărat, este unul special. Să fiți sănătoși și Dumnezeu să vă înzilească cu bătrânețele Sfântului Apostol și Evanghelist Ioan, care știm că a trăit aproape 100 de ani, 96 de ani. La mulți și fericiți ani, dumneavoastră, familiilor și celor dragi ai dumneavoastră. Să fiți sănătoși, domnule primar, să fiți sănătoși, la mulți și fericiți ani, amin. Să trăiți, numai bine. Mulțumesc frumos, părinte. Și vă mulțumim că sunteți de fiecare dată alături de noi. În continuare, aș vrea să-i dau cuvântul domnului subprefect să vă adreseze câteva cuvinte. Avem noroc că această sală ne oferă un confort climatic foarte bun. De regulă țineam acest eveniment la Palatul Ghica. Puteam și astăzi să-l organizăm tot la Palatul Ghica, dar condițiile sunt mult mai bune aici. Dacă de fiecare dată ne temeam că Palatul va fi retrocedat, în momentul acesta putem spune că avem Palatul Ghica, a fost retrocedat, l-am răscumpărat cu bani. Nu l-am răscumpărat cu... am dat ceva în loc, în schimb. Și acești bani pe care i-am dat din banii bugetului local. Nu i-am dat din banii mei sau a unor altor investitori. Și acei bani i-am muncit cu toții, cu trudă, ca să avem acest palat. După ce am cumpărat palatul, am făcut documentații și am depus proiecte în vederea obținerii de finanțări pentru a-l renova. Dacă sunt oamenii cu jumătate de cap, poate, sau nici măcar atâta, încep să țipe. A luat palatul, dar degeaba l-a luat. Uitați, nu face nimic la el. Dar nu pot să fac peste unul. Te-mi bate din palma. Am luat clubul, am luat palatul, am cumpărat comunal service-ul, am luat serele de la care au fost ale comunale de lângă palat, de acolo. Am cumpărat o grămadă de terenuri care au fost retrocedate în vederea și cu scopul de a le reabilita, moderniza și a le pune în slujba și în obiectivul nostru este ca să le oferim din nou comunității. Facem eforturi ca de fiecare dată și nu stăm pe loc, chiar dacă palatul l-am cumpărat, că puteau să-l cumpere alții, chiar dacă clubul mai l-am cumpărat, puteau să-l cumpere alții, îl avem și avem documentații depuse și este pe lista de finanțare a Companiei Naționale de Investiții. S-a nimerit ca Compania Națională de Investiții să ne financeze cu prioritate o bază sportivă la Vermești, că am fost trecuți și acolo cu o finanțare. Și acea finanțare nu are legătură cu alte proiecte. Dacă refuzăm această bază sportivă, o refuzăm că nu ne trebuie. Nu refuzăm în schimb pentru altceva. Nu facem bază sportivă, dar facem nu știu ce fabrică de confecții. Nu există. Deci noi căutăm să facem tot ceea ce putem face. Și baza sportivă de la Vermești, am... nu știu, poate că a fost o premoniție, nu știu cum să vă spun, când cineva mi-a solicitat retrocedarea terenului de pe câmpul Vermești, din fața Bisericii Vermești, e bine să știe că sunt și cetățeni din Vermești aici, trebuia ca să
Pentru că aveau planșe și documentații exact cu acel teren și trebuia să le retrocedez pe amplasamentul pe care l-au avut. Era vorba de o retrocedare care era făcută în numele familiei Krupinski și cel care a solicitat această retrocedare se numește Șeptilici. Nu am putut da la pace nici cum cu el. Terenul de pe amplasament și am scăpat cu bucățica aceasta de teren, spunând că aveam acolo un proiect pe o bază sportivă. Nu aveam nicio finanțare. Dar de ce am solicitat lucrul acesta? Ca să rămână deschisă porțiunea din dreptul bisericii. Pentru că altfel biserica rămânea undeva între case. Și nu mai aveam această imagine de impact asupra mediului de acolo și a zonei. Și iată că peste ani și ani am reușit, am solicitat, ne-am înscris la acest proiect, l-am câștigat cu scopul de a-l face aici pe stadion la noi, această bază sportivă. Și după ce am depus documentația și ne-am înscris, am aflat că acel teren pe care se face această bază sportivă, cu nocturne, cu tribune, cu teren multifuncțional, teren mare, este acreditat și este făcut pentru campionatele FIFA-UEFA. Aici vor avea loc meciuri naționale și internaționale. Dar când am aflat că baza aceasta sportivă are terenul artificial, nu are teren cu iarbă și gazon natural. Și atunci am zis, domnule, cum să fac eu aici? Noi avem terenul de aici al nostru, este extraordinar de bun. Această clădire este construită cu un acoperiș verde. Cel mai mare acoperiș verde din România și din Europa de Est. Păi cum să scot eu gazonul de pe teren când noi am pus iarbă pe casă? Nu dădea bine deloc. Și atunci ne-am dus și am amplasat această bază sportivă la Vermești, care cu timpul veți vedea cât de utilă va fi și ce importanță va avea la noi la Comănești, când toată lumea se va lăuda, că a fost la nu știu ce meci internațional și de mare, așa, în loc să uite la televizor, să duce la Vermești. Unde ai văzut meci? La Vermești. Așa și cu această bază pe care am făcut-o, centrul de agrement. Ieri am fost vizitați de reprezentanți ai Organizației Națiunilor Unite, ai Organizației Mondiale a Sănătății și UNICEF și alte instituții internaționale care au rămas foarte impresionați de ce au văzut aici la noi. Bineînțeles că nu au venit degeaba, bineînțeles că nu au ales Comăneștiul doar așa de ochi frumoși, au aflat ei pe la internet că am ochii frumoși primarul de acolo și hai să vedem și noi ce ochi are. Nu, au venit să viziteze acest complex al nostru, pentru că vor să facă o estimare în situația mondială și o situație internațională în care se află tot globul pământesc în aceste zbuciumuri de războaie, de calamități, de posibile atacuri nucleare și ce ori mai fi, să putem să oferim această locație pe o perioadă scurtă, între 12 ore și 24 de ore, pentru cei care ar putea să tranziteze România, să avem o locație unde să-i putem caza. Și au rămas, când au început să numere câte grupuri sanitare avem, câte locuri, suprafețe, tot, inclusiv stadionul. Au luat în calcul suprafețe cât avem, ca să amplaseze corturi și așa mai departe. Când au început să numere grupurile sanitare pentru a vedea cât la numărul de populație, la numărul de persoane care ar putea să fie aduse aici, au notat și după aia n-au mai notat. Pentru că și-au dat seama că aveam mai mult decât ei și-ar fi dorit și decât normele le cereau. Dar au rămas foarte plăcut impresionați, trecând și prin oraș, văzând cât este de frumos orașul, și-au închipuit că nu există în orașul acesta
măcar o singură persoană care să fie nemulțumită de primar. A zis că nu există, n-are cum să fie. Și le-am spus, stați liniștiți, că trăim în România și orice ai face, tot ar dori fiecare altceva. În momentul în care ai cumpărat, când nu aveam clubul cumpărat, Doamne, dacă ar cumpăra clubul, Doamne, am cumpărat clubul. Suntem în lista de știință. Dar când îl faci? O să-l și fac, o să vedeți, nu se mai vorbește după aia de club nici o secundă. Doamne, dacă ar cumpăra Palatul Ghica, cum să pierdem noi Palatul? Hai să adunăm bani, să punem fiecare câte un leu sau câte un euro, să cumpărăm Palatul Ghica. L-am cumpărat Palatul Ghica. Dar ce credeți, că e vreo problemă? S-a cumpărat Palatul Ghica. Veneau apele pe noi, inundațiile, ne făceau, ne terminau. Au distrus în Lăloaia și Șupan, peste 200 de case le-am reconstruit de la zero. Peste 500 de case le-am reabilitat. Au fost praf distruse. Toate drumurile din Lăloaia au fost praf. Am refăcut toată infrastructura de drumuri, rețele de apă, iluminat și ce a mai fost pe acolo. Și nu aveam asfalt. Ei, o să vină și asfaltul, să vedem. Dar n-avem gaz. O să vină și gazul. N-avem canal. Avem și canal. Avem finanțări pentru tot. Trebuie să avem... Ne mai trebuie încă un lucru. Un pic de... să fim un pic cu mintea limpede și să judecăm și să analizăm lucrurile normale, așa cum sunt, și nu să cerem aberații, să putem munții. Am tăiat munții. Cine i-a tăiat? Cetățenii i-a tăiat munții. Nu i-a tăiat mongolii și austriecii, dacă mai aminte cu firmele din Austria, dar nu le-au tăiat din diverse alte localități. Cetățenii de aici au luat ordonanța de la mine și au luat cal, căruță și drujbă și zi de zi, noapte de noapte, au tăiat copacii toți. Și când am venit eu primar, ne-am trezit cu inundații și cu prăpăd. Și a trebuit să le refacem pe toate. Încet, încet. Și suntem în perspectiva de a realiza toate aceste lucruri. Dacă a trebuit ca vreo două mandate să muncim la refacerea digurilor, a trebuit să fac și în oraș ceva. Am asfaltat în oraș 40 ceva de străști, dar am asfaltat și prin cartierele marginale și nu numai acum. Ei, de ce n-am asfaltat strada aia? Aș vrea tare mult să văd dacă e cineva de pe strada Corobanu. Doamne! Parcă strada Corobanu ar fi un bulevard cu 6 benzi de circulație. Este o uliță care are vreo 50 de metri, atât are Corobanu, 50 ceva de metri. Unde dă lumea face la deal? Pe islasă. Doamne, Corobanu e catastrofă! Corobanu, trei case! Am arătit, nu știu dacă are vreo 1 sau 2 mașini pe acolo. Dar, ca să vedeți, răutatea din sufletul unora, cum poate să verse atâta venin, că nu poate. Până a venit o primar, nu s-a pus un gram de sort de pietriști din ăsta, fiind pe care să-l împrăști, să-l faci. Acum, cu grebluța de fier, facem fiecare stradă de, zici că suntem în, zici că e asfalt, numai că nu e asfalt, pentru că se face praf când treci cu mașina, dar ales mașina. Strada este nivelată perfect. Trebuie să înțelegem că lucrurile se fac funcție de priorități, funcție de necesități, funcție de banii pe care îi avem. Pentru că dacă mergem acum în casa fiecăruia dintre dumneavoastră și vă întreb în ultimii 10 ani ce ați făcut, poate mi-arătați un gărduț, un coteț, o nu știu ce, o nu știu cum, a schimbat o ușă. Dar nu se pot vedea așa peste noapte deodată să schimbi orașul, să-l faci de, zici că e nu știu ce. Cu toate acestea, vedeți dumneavoastră dacă vă vin cetățeni din alte localități, din țară, rude, prieteni, eu vă rog să-i ascultați, că ei vă spun că rămân impresionați de felul cum arată orașul românesc. Și am făcut cineva o filmare în cartierul Podină, pe o stradă care n-a existat niciodată. Acea stradă nu exista în nomenclatorul nostru al orașului românesc. Dar când am efectuat acel proiect mare, au rezultat cantități enorme de pământ, sute de camioane de pământ, care trebuia să le depozitez undeva. Și le-am depozitat într-o prăpastie mare, între două cartiere, Podei, Podină, și am făcut o stradă și am legat acele străzi. Până au început încă câteva și am făcut o stradă chiar bună. Ei, a venit cineva, tot de-a lor,
Și ce credeți că a făcut? A făcut filmare. Strada aceea știți câți metri are? 400 de metri. Genial. Ce vă povesteam eu cu ulița de 50 de metri, de 100, are 400 de metri. A filmat-o și spunea, uitați oameni buni, ce nenorocire. Acolo mă rugam părintele și cu cetățenii să le pun un pic de balast, piatră, ceva pe cărare, ca să poată să ajungă la biserică, că își băgau cismele, unul băga, unul scotea. Eu a fost o mină, o gură de mine. Și am făcut o stradă. După ce am făcut strada, vine unul și ne filmează și el conducea și vorbea. Soția filma din dreapta. Și când ajunge în capătul filmării, numai să vedeți cum întoarce telefonul deodată. De ce? Pentru că intrase pe asfalt. Și, deci, n-a avut timp în porțiunea aia scurtă să spună. Și el spunea, rușine primăriei Comănești, rușine. Deci, oameni buni, sunt niște echipiți din aștia care vor să denigreze orașul. Ei vor să dea primar, dar primar nu poate să dea, pentru că primarul chiar și-a făcut treaba și chiar își face treaba. Părinte, v-am ținut cam mult, dar pentru asta vă conduc până la poartă. Promit. Da. O să-i dau cuvântul lui domnului suprefect și mă întorc imediat, că părintele a zis că se grăbește. Acum mi-am amintit și până când mă întorc eu cu părintele, îi ofer microfonul domnului suprefect. Domnul suprefect Narcis Gitanu. Mulțumesc. Stimate domnule primar, doamnă deputat, domnule viceprimar, preacuceni și părinți, dragi colegi din Primăria Comănești, iubiți și iubite familii ale orașului, colegi, puteți să luați loc, eu am să rămân în picioare. Am să vă povestesc o scurtă povestioară din viață, din viața mea. Acum o săptămână am fost în vizită la bunicii mei, într-o zi de duminică, era cramul comunității în comuna Scorțeni. Ce aici aproape. Și după slujbă, ca în familie, cu bunicii, cu părinții, cu toată lumea, am urmărit un album de familie. Și urmărind două, trei poze acolo, bunicii mei au 82 de ani și fiind la, participând la multe evenimente în multe primării, în perioada asta am spus că la Comănești urmează să se facă zilele orașului, un eveniment frumos, cu o ceremonie de înmânarea unor distincții pentru familii care împlinesc 50 de ani de căsnicie. Și bunicii mei, care au și un grad de handicap, sunt surdomuți, și-au amintit că acum 60 de ani, într-o zi de vară ca aceasta, au terminat studiile, atunci era profesională, și tot în același an s-au și căsătorit. Și i-am întrebat, asta înseamnă, fără să îmi spună ei, înseamnă 60 de ani de căsnicie. Am fost foarte bucuroși să tragem această concluzie, am felicitat, am pupat și după aia am întrebat, dacă n-ați făcut 50 de ani de căsnicie, noi, e greșeala noastră ca și familie, nu ne-am dat seama când s-a întâmplat lucrul ăsta. Eu nu existam pe pământ când dânșii s-au căsătorit, dar părinții mei am întrebat, i-ați sărbătorit la 50 de ani? Părinții, din păcate, nu. Dar primăria, că tot e moda asta frumoasă de altfel, de a sărbători perechile de 50 de ani de căsnicie. Au făcut ceva pentru voi? Nu mi-amintesc de așa ceva. Aici putem să tragem o concluzie cât de mult respect oferă comunitatea familiilor care împlinesc 50 de ani de căsnicie. Și așa cum spunea și domnul primar, nu e aici să îi amintesc și eu și să confirm ce spunea și dânsul, a fost primul primar din județul Bacău care a propus ca un astfel de eveniment să aibă loc în propria comunitate. De ce? Pentru că și dânsul și cei din echipa dânsului au tras o concluzie. Familia este cea mai importantă piesă într-un puzzle ce formează o comunitate. Dacă familia este unită, înseamnă că în oraș, în comună, în sat, oamenii sunt bucuroși, sunt veseli, trăiesc o sănătate. Societatea supraviețuiește, trăiește. Dacă familia nu este unită, toți suntem supărați și acasă, și când ieșim din casă, și când ne ducem la cumpărături, suntem supărați. Nimic ceea ce este bun în jurul nostru nu mai apreciem, pentru că nu e familie, nu este unitate, nu este respect. Îmi doresc foarte mult ca și eu și cei de vârstă cu mine să prindem 50 de ani de căsnicie.
mulți dintre noi am făcut, să spunem, datoria față de noi, față de țară și am mai dat viață unor copii. Nu noi, bunul Dumnezeu, dar noi am conlucrat, să spunem. Și mai are cine să se bucure și de noi și dacă e să ne certăm, îi mai trage de urechi. Un copil sau altul, băi, nu vă mai certați că eu vreau să vă prind la 50, la 70, 75 de ani, poate vă prinde și pe dumneavoastră, cine știe. Propunem domnului primar să vă și premieze pe ocazia asta, peste 25 de ani. Și așa cred că e și cu dumneavoastră. Sunteți o familie, aveți copii, aveți nepoți, poate aveți și străi nepoți, cine știe. E o bucurie pentru fiecare dintre noi să vedem astfel de exemple în comunitate. Și vă felicităm din tot sufletul și ne bucurăm că ați reușit cu greutăți, cu multe bucurii astăzi, pentru că dacă ne uităm în spatele dumneavoastră, avem reprezentanți care să vă susțină, copii, nepoți, cum spuneam. E o bucurie că suntem, chiar și după 2 ani de zile de pandemie, am reușit să ne adunăm astăzi aici, fără mască, și este un motiv foarte important și acest lucru, și cu zâmbetul pe buze. Din păcate, așa cum văd și eu de aici, de la masă, cu mici probleme de sănătate, dar cu ajutorul bunui Dumnezeu, sigur vom trece peste toate. Domnul primar, cred că vrea să mă lasă să vorbesc mai mult timp, nu știu dacă este bine, dar dacă tot am prins microfon, am să dau și doamnei deputat. Eu vă urez încă o dată felicitări, vă doresc multă sănătate și să dea bunul Dumnezeu, ca și la anul, să veniți să vă bucurați și pentru cei care vor împlini 50 de ani. Pentru că ați trăit împreună cu ei în această comunitate, în orașul Comănești. Și e bine să fim ca într-o familie, de la mic la mare. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc frumos! Privași, tofetă! Sunt onorată să fiu prezentă și anul ăsta alături de voi în această zi deosebită în care sărbătoriți alături de întreaga comunitate de 50 ani de căsătorie. Este o distinție meritoasă. Orice tânăr ar trebui să vă preia ca model de bună practică, să încerce să fie și ei, să aibă o viață cât mai ordonată, astfel încât alături de partenerul de viață să ajungă la cel puțin 50 de ani de căsătorie, nunta de aur. Nu, oricum e denumit așa, este într-adevăr o vârstă prețioasă. Dumnezeu v-a dat sănătate și putere să ajungeți împreună pe acest drum. Părinții mei s-au căsătorit în 84, mai au puțin până la nunta de aur. I-am văzut cum au trecut și prin bine și prin greu. Și noi copiii le-am fost alături și cu siguranță și copiii dumneavoastră sunt mândri de vârsta onorabilă pe care ați împlinit-o și nepoței. Într-adevăr, diferența dintre generații este destul de mare. Trăim alte vremuri față de care le-ați trăit dumneavoastră. Poate avem alte provocări, poate mai puține. Fiecare le știe din sânul familiei. Vă felicit, vă urez mulți ani împreună, să reușiți să vă bucurați cât mai mult de compania partenerului de viață și să, astfel să treceți mai ușor prin toate greutățile. Iată că ajuns și domnul primar, am avut ocazia să iau și cu copii. La mulți ani încă o dată și oricând o să vin cu drag în comunitatea din care m-am născut, să văd cum își respectă bătrânii și vă onorează în această zi deosebită. La mulți ani și felicitări! Mulțumim, doamna deputat! Mulțumim, domnule subprefect! Bine, sosește momentul mult așteptat, nu? Nu înainte de a mai accentua încă o dată, de a mai pune încă o dată punctul pe ei. Cetățeni răuvoitori, care bagă vitile, care dă foc la sat, că e cel mai urât sat, cel mai urât oraș, cel mai urât nu știu ce, să se uită la el dacă e așa de frumos. Când îl vedem pe el că este mis nu știu de care, atunci a spus, băi, are dreptate să știi. Păi el nu e chiar așa de frumos cum se pretinde.
Deci el vorbește din răutate, din dușmănie și din alte interese. Au avut contracte cu primăria și le-am tăiat macaroanele. Nu le-am mai dat bănuții. Și din această cauză scot flăcări prin asta, ca să știți. Marele artist din Lăloaia, care se dă marele userist, a avut contract de 300 de milioane cu noi, dar nu și-a făcut, nu și-a îndeplinit obligațiile, nu și-a făcut treaba și nu i-a mai continuat și nu i-a mai dat niciun contract. Și din cauza asta scoate flăcări pe asta. Înțelegeți? Tante Lucica Elie face spume și clăbuci pentru că nu i-am dat servici și pentru că nu i-am dat lui bărbasul loc de garaj pe locul fostelor garaje, fostelor blocuri exploatate din Zăvoi. Acolo a exploatat două blocuri unde au murit 9 persoane care erau proprietari pe apartamente și deci erau proprietari și pe terenul acelui bloc. Și el a venit cu crezut el că e tare ca fularul să ceară primarului să dea loc de garaj acolo. Păi da, dacă era, dădeam până acum la 100 de inci. Dar nu putem să dăm loc de garaj în locul unor cetățeni care au murit acolo și au rămas și fără apartamente și fără proprietăți și fără nimic. Deci discutăm de interese, domnilor. Au solicitat autorizații pentru niște asociații de întrajutorare. Ajutorare? Cum? Zice, pune două poze la niște copii sau niște bătrâni și zice, vă rog, trimiteți banii pentru a ajuta aceste familii. Și încep toți. Un număr de cont, un număr de telefon, un număr de cont. Zice, vă rog în privat, vă rog în privat. La unul îi dă în privat un număr de cont, la altul un alt număr de cont, la altul un alt număr de cont. Mai mult decât atât, cumpără produse expirate de la Pene, Profie, nu știu de care, care se expiră a doua zi. Știți că se dă cu un leu, cu gata, cu 50 de bani, cu reducere 50%, 90%. Și se duce și umple portbagajul cu, acolo ăla nu știe că expiră, că expiră mâine. El umple, zice, vai, ce oameni, cum se cade, uitați cu câtă mâncare ne-a adus. Dar nu știm ce condiții de depozitare are acea familie și poate să îmbolnăvească, să moară. Nu poate primarul și trebuie să fie obligat primarul să le ofere lor posibilitate legală de a excroca lumea. Nu putem lucrul ăsta. Mai ales că am avut reclamații cu nemiluita pe domeniul acesta. Și înainte de a încheia speța asta, artistul de care vă povesteam din Lăloaia, după ce am plătit 300 de milioane vechi și mi-a făcut o schiță, ca o schițat așa cu creionul, la un izvor de acolo și un parapet pe faleză, văzând că nu-i mai continui contractul, ce credeți că a făcut? Reclamații la DSP non-stop, că apa nu-i bună, că izvorul nostru ce are, că... și mi-a făcut 10 de reclamații. Păi discutăm cu oameni de ăștia. N-ai ce discuta, fraților. Noi discutăm cu oameni serioși, care vor să facem, azi am avut o ședință de consiliu local, s-au aprobat niște blocuri pentru reabilitare și n-a vrut să aprobe pentru că spunea că e nemulțumit că Viorel Miron trebuie să semneze în locul unde scrie Unitatea Administrativ Teritorială Comănești, UAT Comănești. Și spunea, nu, orașul Comănești, el nu știe ce înseamnă UAT, cred că. Orașul Comănești. Cum să scrie primarul să semneze unde scrie Orașul Comănești? Că noi documentațiile acestea le depunem în urma unor documentații pe care le dă ministerul și le completăm așa cum ne cere ei. Noi nu putem să spunem că nu suntem de acord pentru că nu vrea el să treacă Orașul Comănești să semneze primarul. La cine vrei să semneze acum? Deci sunt niște chestii care sunt râsul lumii. Am încheiat discuția aceasta despre ce am făcut, ce facem și ce vom face. Să trecem mai departe prin a vă conferi câte o diplomă oferită de Consiliul Local Comănești și primarul orașului Comănești, prin care o să citesc modelul de diplomă.
într-o lume zbuciumată de nevoi, modelele de viață au devenit o floare rară. Lecțiile de caracter și trăinicie trebuie respectate și transformate în repere ale comunității locale. O astfel de lecție, poate cea mai grea dintre toate încercările pe care ni le pune în față viața, rămâne căsnicia, o instituție tot mai amenințată și de instabilitatea timpurilor noastre. Consiliul Local Comănești și primarul Viorel Miron acordă familiei titlul model de viață pentru puterea dragostei, toleranța și respectul reciproc de care au dat dovadă întreaga comunitate, e mândră de astfel de modele și vă urează cu ocazia împlinirii a 50 de ani de la căsătorie, la mulți ani, cu sănătate și bucurie. Acum o să rog colegii să vină să mă ajute ca să putem să împărțim aceste diplome. Bineînțeles, ca de fiecare dată, veți primi și un buchet de flori, veți primi și o astfel de diplomă și, bineînțeles, o mică atenție de partea noastră, câte 500 de lei, era bine dacă era euro, dar n-am avut euro pe nicăieri. Vă mulțumim frumos pentru înțelegere. Thank you.